Cu toții avem acasă acea bucățică de tehnologie cu care ne mândrim foarte mult și despre care povestim tuturor prietenilor pentru că ne face viața foarte ușoară. Pentru unii este air fryer-ul și da, sunt foarte multe discuții pe tema asta și eu am avut câteva. Pentru alții este mașina de spălat vase, salvatorul de căsnicii, așa îi se spune. Pentru unii este un capac de toaletă încălzit cu bideu. Și da, și aia este o chestie destul de magică. Iar pentru alții mai geek și un pic așa ca noi este nasul. Și nu mă refer la ăsta de aici, deși și ăsta mă ajută să respir destul de bine în ultima vreme. Pentru că i-am făcut niște upgrade-uri. Nu, mă refer la NAS-ul, adică Network Attached Storage-ul, cutia pe care o am acasă și pe care stochez absolut orice. Filme, fotografii, fișiere importante, contacte, aplicații, servere și multe alte lucruri de care am nevoie în viața de zi cu zi și pe care cred că le folosești și tu într-o formă sau alta. Acum, discuția asta mă gândeam să fie una foarte lungă, în care să-ți arăt cum am făcut eu un NAS, cum funcționează un NAS pe care îl cumperi din comerț, cum trebuie să-l configurezi, ce poți să faci cu el. Am zis că mai degrabă îl împart în 3 clipuri separate, așa că ăsta este primul din serie. Ce faci cu un NAS? Cu ce te ajută pe tine, ca utilizator care nu folosește foarte multe fișiere, nu are probabil filmări de salvat, fotografii pentru clienți și așa mai departe, dar totuși ești pur și simplu un utilizator normal. Al doilea clip o să fie despre cum am făcut eu și am construit NAS-ul de la zero, cu toate componentele, cu lista completă și cu configurarea, care în mare parte, bineînțeles, m-am inspirat și de la alții mult mai inteligenți ca mine de pe internet, care au făcut chestia asta de mai multă vreme. Iar a treia variantă o să-ți arăt un NAS gata configurat și practic cât de simplu este să sar toți pașii din clipul numărul 2. Așadar, clipul numărul 1. Ce este un NAS și la ce îl folosim? NAS-ul este un mini-computer cu hard discuri la interior sau SSD-uri care funcționează independent de computerul tău principal sau de laptopul tău și pe care îl pui acasă, îl bagi în priză, îl conectezi la rețea și ai acces la el de oriunde. Însă știe să facă mult mai multe lucruri de atât. În principiu este un computer specializat cu o placă de bază destul de micuță, cu memorie RAM, cu procesor și cu hard discuri sau și cu SSD-uri, că poți să bagi de obicei NAS-urile de generație nouă, poți să le bagi pe ambele, și hard-uri și SSD-uri. Bun, primul lucru pe care îți recomand la un astfel de dispozitiv este să-l legi la o sursă de curent neinteruptibil, adică un UPS, Uninterruptible Power Source. O baterie care să ți-l țină treaz atunci când cade curentul, ca să nu ai probleme de deconectare atunci când ți-e lumea mai dragă. Ca idee, poți să-ți faci un NAS pentru că iei sistemul de operare, iei componentele și hard discurile pentru un computer normal și le asamblezi și îl configurezi tu, sau poți să-ți cumperi unul gata făcut, care e probabil de vreo 5-10 ori mai mic, mai silențios, consumă mai puțin curent și bineînțeles poți să-l și cari cu tine dacă chiar ai nevoie. Acum, la ce o să-ți folosească un NAS? Păi, sistemul ăsta de operare pe care tu îl configurezi îți face disponibilă o variantă de stocare, poate să fie de la, 2-3 terabytes până la 30, 40, 50, 100 de terabytes. Pentru că sunt NAS-uri pe lumea asta, care pot include și 16, 24 de hard discuri, bagi acolo la grămadă de fiecare dată când mai ai nevoie de spațiu, îl reconfigurează și ai foarte mult spațiu de stocare disponibil. Păi, dacă e vorba de spațiu de stocare, atunci primul lucru care ți-l rezolvă este spațiul de stocare. Nu mai trebuie să-ți configurezi hard discuri în computerul tău dacă ai unul acasă, că dacă n-ai unul, va trebui să umbli cu hard discuri externe pe USB. Și alea e un pic mai complicat cu ele, pentru că în primul rând au o uzură destul de avansată, mai ales dacă îl cari cu tine, pentru că atunci când îl lovești și îl supui la șocuri, un hard disk normal nu rezistă prea mulți ani. În al doilea rând, dacă îl ții în dulap, atunci când vrei să-ți copiezi fișierele de pe el, trebuie să-l cauți, trebuie să-l bagi în priză, trebuie să-l legi la laptop, că bănuiesc că majoritatea dintre voi aveți un laptop pe care nu aveți 10 de terabytes de stocare disponibile, că majoritatea vin cu 512 sau maxim 1 tera, care se umplu destul de repede. Și mai vrei să copiezi niște poze din vacanță, niște filme, niște lucruri de genul ăsta. Deci, practic, cam asta rezolvă un NAS. Dacă te gândești că, ok, folosesc stocarea din cloud, bine, de acord. Dar vezi și tu că ai 10, 20, 30, 50 de lei pe lună, se adună destul de repede pentru doar 200 de giga, 500 de giga, practic echivalentul unui SSD micuț pe care poți să-l ții și în buzunar. Dar tu plătești în continuare banii ăia în fiecare lună ca fișierele tale, pozele tale, de exemplu, să stea undeva în cloud. Iar atunci când vrei să le accesezi la o viteză mare, să le copiezi, trebuie să aștepți, pentru că, bine, aici vorbesc de câțiva giga, de exemplu. Vrei să copiezi 10 giga de poze, aștepți probabil jumătate de oră. Te-ai obișnuit cu ideea asta, nu? Dar se poate mult mai repede, mai ales dacă ești acasă. Uite, de exemplu, asta poate fi viteza ta de copiere de pe un NAS de generație foarte nouă la aproximativ 1000 de fotografii. Acum, dacă ești fotograf sau videograf, știi foarte bine că spațiul de pe computerul tău și de pe laptopul tău se va ocupa destul de repede și deja lucrezi poate cu așa ceva. Dacă folosești hard discuri externe, sunt extrem de nesigure. În primul rând, mufele, conectorii
USB sau USB-C sau USB 3 care se conectează la laptopul tău sunt extrem de nesigure și atunci când îl miști, se întâmplă să se oprească proiectul, să pierzi niște informații, să pierzi progresul la care ai avansat până la momentul respectiv în editare. Și chestiile astea sunt nasoale și neplăcute. Un cablu de rețea stă foarte fix acolo sau poate wireless, că și ăla a ajuns să fie suficient de rapid. O altă chestie la care te ajută: informațiile tale nu mai sunt neapărat într-un cloud de unde le downloadezi greoi și nu mai sunt într-un loc unde le poate vedea proprietarul acelui cloud. Google, Amazon, iTunes, Apple și așa mai departe. Fiecare dintre serverele unde îți salvezi tu informație îți citesc acele informații, își fac și ele o bază de date, își fac o listă cu informații pe care ai tu salvate acolo, le mai vând și eventual unor companii noi ca să-și antreneze modelele de inteligență artificială și după aia să te miri de ce Google Photos știe să caute fotografii ale cățelului tău doar după nume sau să-ți recunoască chiar și membrii familiei și după aia eventual să și îi șteargă din fotografiile tale pe noile telefoane care au venit. Pentru că Google Photos asta a făcut mai bine de 10 ani, a citit informațiile cu toate tipurile de fețe posibile din fotografii pe care și le-au făcut oamenii și le-au urcat în Google Photos și acum știe foarte bine cum arată un câine de orice fel de rasă și poate să recunoască multe lucruri. Un alt lucru foarte important pe care poate să facă un NAS este să-ți facă un backup, o copie a tuturor fișierelor de la tine de pe computer, de pe laptop, de pe tabletă, de pe telefon. Mai toate variantele de NAS, și ăla pe care îl construiești tu acasă și ăla pe care îl cumperi din comerț, au variante de programe unde îți instalezi un client pe telefonul tău și spui fă backup automat în fiecare săptămână în locația respectivă. Și NAS-ul se conectează la o oră târzie la telefonul tău și extrage, de exemplu, toate fișierele noi pe care le găsește pe telefon și le faci un backup acolo. Și atunci când ai, de exemplu, o problemă cu telefonul și vrei să-ți faci un recovery, instalezi programul respectiv, te loghezi pe NAS-ul respectiv și dai recover și îți copiază toată baza de date de fotografii, filme, contacte și orice fel de informații ai avea pe telefon și le-ai selectat să-și facă backup pe acel NAS. La fel și pentru laptop, că poate s-a stricat, l-ai pierdut, a fost furat. Ei bine, pe laptopul nou poți să-ți copiezi toate informațiile pe care le aveai și la care ai lucrat aseară după ce ți-ai cumpărat laptopul nou și să nu-ți mai fie teamă că s-a pierdut tot, pentru că nu le aveai făcute backup. Trebuie să faci și pașii ăștia. În momentul în care îți cumperi un laptop nou, să-l configurezi pentru backup sau un dispozitiv nou. Un alt lucru la care te ajută foarte mult un NAS este că atunci când ai informația, să o ai într-un singur loc. Știi foarte bine că pe NAS-ul respectiv se află și pozele tale și ale soției și ale copiilor și informații vitale și fișiere de filme și muzică și așa mai departe. Și când le ai într-un singur loc, când vrei să copiezi ceva, știi clar că sunt acolo și sunt accesibile poate la un click distanță, dacă cumva îl ții oprit. L-ai pornit și ți-ai luat de acolo tot ce ai nevoie. Nu trebuie să mai cauți, stai că aveam pe stick-ul ăla, parcă aveam pe un hard disk mai vechi, dar nu știu unde l-am pus, în ce sertar, în ce dulap, l-am dus la mama acasă, whatever. Nu mai există problema asta, nu o să o mai ai. Plus de asta, majoritatea dispozitivelor din casă de la noi care rulează filme sau muzică, că e vorba de un player, un streamer, o boxă inteligentă, o stație, un PlayStation sau orice altceva, majoritatea dintre ele știu să se conecteze la o rețea și să-și ia informații de acolo. Poți să spui muzica ta preferată pe care ai strâns-o de-a lungul anilor pe acel NAS și să-i dai play direct de pe stația ta stereo și să se audă impecabil pentru că vine dintr-un fișier de calitate mare pe care tu l-ai salvat acum multă vreme. La fel și pentru filme. Poți să-ți faci copii ale Blu-ray-urilor pe care le deții sau în orice sursă ți-ai face rost tu de filme, există variante să le stochezi pe NAS și să le rulezi direct printr-un Chromecast pe televizor. Fără bătăi de cap. Bine, acolo e puțin bătaie de cap, configurarea NAS-ului, dar despre asta vorbim dacă vrei. O chestie pe care poți să o faci dacă ții NAS-ul pornit tot timpul, să-ți pui site-ul pe el. Adică nu ai nevoie de hosting undeva în cloud, deși îți recomand chestia asta că este mai sigură, dar poți să-ți ții un site micuț pe acel NAS și să-l trimiți către internet. Poți să ai acces la fișierele pe care le folosești tu din afara casei tale, de oriunde din lume, direct de pe telefon, pentru că le-ai salvate pe NAS. Există aplicații și utilitare care se conectează la el, le poți vedea, le poți copia și poți să faci ce vrei cu ele. O altă chestie foarte importantă este ca backup pentru camerele de supraveghere. Indiferent că vorbești de o cameră din aceea micuță de 100 de lei pe care conectezi la internet sau un sistem de supraveghere mai complex, NAS-ul poate să servească pe post de backup pentru NVR-ul, adică varianta de stocare și de conectare a camerelor pe care o ai tu deja configurată, în caz că se întâmplă ceva. NAS-ul ăla nu trebuie neapărat să fie în locația ta, poate să fie, de exemplu, la altcineva acasă sau la birou. Și atunci îți copiezi remote toate înregistrările camerelor tale într-o altă locație, ceea ce le oferă și mai multă siguranță. Tot referitor la partea asta de backup, chiar și Google Cloud-ul poate să-și facă backup la tine în NAS,
ca în momentul în care din greșeală șterg ceva din Google Cloud, pentru că mi s-a întâmplat chestia asta, am șters un fișier, pentru că am făcut curățenii și m-am grăbit și am șters un fișier care era conectat cu alte fișiere și era vorba de un spreadsheet care avea destul de multe informații în el. Și pentru chestia aia poți să-ți faci backup automat în fiecare seară pe un NAS. Și la lista asta se mai pot adăuga o mulțime de alte utilizări specifice. Depinde acum cât de tehnic ești. Eu, de exemplu, folosesc în momentul de față pentru stocare de fișiere de foto, mi-am făcut toate backup-urile acolo, stocare de video, mai ales videourile importante pe care le am și pe PC, fișierele cu care lucrez, dar le țin o copie și pe NAS, în caz că se întâmplă ceva cu PC-ul sau poate cu NAS-ul le iau de aici. Îmi voi configura în curent și telefoanele și laptopurile să se sincronizeze pe NAS, o dată la o săptămână, de exemplu, să știu că am o parte din informații acolo și există și utilizare pentru serverele de muzică. O să vreau să fac streaming direct de pe el, pe partea de muzică. Și partea de password manager, aș vrea să-mi stochez local, folosind, cred că Bitwarden, o variantă de password manager care să știu sigur că nu mai are altcineva. Există server de Bitwarden, îl poți folosi local și să stocheze parolele, că până la urmă e foarte simplu de configurat, e un simplu programel care ține minte parolele și se conectează cu telefonul tău. Iar asta mi se pare magic, să știu că nu mai ajung parolele mele pe mâna nimănui. Și NAS-ul îți mai oferă încă o chestie în plus. Dacă sunt hard discuri de calitate sau eventual să fie chiar noi, așa aș recomanda, le poți configura într-o matrice de tip RAID. În cazul în care ai, de exemplu, 3 sau 4 hard discuri, unul dintre ele poate fi configurat ca backup. Sigur, nu o să ai stocarea a 4 hard discuri de 6 tera, de exemplu, adică 24 de tera, ci o să ai undeva la 18 terabytes, ceea ce este ok, pentru că acel 6 tera în plus folosește pe post de backup. În caz că unul dintre hard discuri se strică, informația este atât de bine împărțită între ele, încât poate lua de pe toate cele 3 hard discuri și să reconstruiască hard discul al 4-lea în momentul în care îl schimbi cu un nou, că poate s-a stricat, se mai întâmplă. Și eventual mai poți să-ți faci un server de mail pe el dacă cumva chiar vrei să scapi de bătaie de cap. Deși nu-ți recomand, că serverele de mail pe care le avem în momentul de față sunt mult mai sigure și mai ușor de utilizat. Bun, cam astea sunt utilizările pentru un NAS. Sunt tare curios dacă ți-a atras atenția una sau două dintre ele. Dacă da, lasă-mi-le mai jos în comentarii, pentru că în clipul viitor, probabil al 3-lea sau al 4-lea, că mă gândesc deja și la al 4-lea, să explicăm și cum se configurează variantele astea și dacă există alternative mai ieftine, mai accesibile. Acum, NAS-ul ăsta implică o cheltuială. Tocmai de aceea în clipul cu numărul 2 o să spun care este cheltuiala ca să-l faci tu de la zero, dar în așa fel încât să fie cât de cât sigur și relativ reliable în timp, să nu scrape foarte repede. Iar în al treilea video o să vorbim despre NAS-ul gata cumpărat, care până în momentul de față este varianta cea mai eficientă, atât din punct de vedere consum de curent, cât și din punct de vedere rezistență și utilizare în timp. Dacă ai orice fel de întrebare, folosește secțiunea de comentarii, pentru că abia începem. Încă n-am terminat de filmat următoarele 2 clipuri, așa că mai sunt multe chestii pe care le poți lăsa acolo în comentarii, pe care poți să le încerc sau să vorbesc despre ele în momentul în care terminăm. Cam atât. Dacă ți-a plăcut video ăsta și nu te-ai considerat că este mult prea tehnic, dă-i share ca să-l vadă și un prieten, că poate deschidem ochii oamenilor să înțeleagă că stocarea nu trebuie să fie pe dispozitivul pe care îl cari tot timpul la tine, că e vorba de telefon sau de laptop, pentru că atunci când îl vei pierde sau se va strica acel dispozitiv, adio informațiile la care ții tu atât de mult. Cam atât pentru azi. Sper că ți-a plăcut video ăsta. Dacă da, dă-i și un like. Iar până data viitoare, numai bine!